Doamnelor, domnilor, vă spun bună seara de aici de studioul Euronova TV Ungheni. Astăzi vorbim despre mass media din Republica Moldova, drepturile și responsabilitățile ei. Oare cu adevărat presa din țara noastră este a patra putere în stat? Cât de liberă, obiectivă, dar și echidistantă este ea? La acestea, dar și multe alte întrebări încercăm să găsim astăzi răspunsuri. Înainte de a prezenta invitații emisiunii, vreau să vă aduc la cunoștință că emisiunea este realizată în format duplex, ceea ce înseamnă că în legătură directă cu studioul Euronova din Ungheni vor intra și invitații ai studioului Canal Regional din Chișinău. Așadar, în Ungheni avem invitați pe doamna Lucia Bacalu, directorul ziarului regional Expresul, și pe domnul Timofei Blănaru, jurnalist. Totodată, în Chișinău este invitat domnul Petru Macovei, director executiv Asociația Presei Independente din Moldova. Domnilor, eu vă spun bună seara și bine ați venit! Bună seara! Doamna Lucia, în calitate de fost președinte al Asociației Presei Independente din Moldova, puteți să ne spuneți dacă până la urmă avem o presă independentă la noi în țară? Parțial este independentă, mai ales în ceea ce privește presa scrisă. Avem ziare, din păcate nu chiar multe, dar sunt independente. Este vorba în primul rând de ziarele locale, regionale. Pentru că aici nu a ajuns atât de evident corupția, nu sunt interesați probabil nici politicienii noștri, nici autoritățile ca să cumpere cumva presa. Sunt exemple frumoase și în Chișinău, de exemplu Ziarul de Gardă. În ceea ce privește televiziunile noastre, este de discutat și cred că nu suntem noi primii care vorbim despre aceasta. De foarte mult timp se vorbește în Republica Moldova. Dar care e problema televiziunilor până la urmă? Problema televiziunilor constă în faptul că majoritatea televiziunilor au proprietarii lor. Sunt oameni politici, au interesele lor și atunci, bineînțeles, acele posturi de televiziune execută comenzi în mare parte. Vorbiți de televiziunile naționale cu acoperire națională mai mult? Bineînțeles, da, cele naționale, fiindcă cele regionale probabil este exact așa ca și în presa scrisă. Sunt aici pe loc, este un alt specific și bineînțeles nu cred că există vreo televiziune regională care să execute comenzi așa, fără a crăcni. Domnule Blănaru, dumneavoastră ați făcut televiziune pe timpul comuniștilor, ați lucrat în radio după 2009, să spunem pe timpul partidelor pro-europene. Ați văzut careva diferențe? Sunt careva diferențe? Asta este diferența dintre cer și pământ. Timpul când presa era absolut, să spunem așa, la cheremul unui partid, unui singur partid absolut, când libertatea presei însemna numai libertatea de a striga lozinci pro-partidnice, acum parcă am avea alte posibilități, adică ceea ce colega a spus că avem presă independentă, eu mă gândesc că și independența noastră de astăzi, independența presei noastre de astăzi, tot stă sub semnul întrebării. Din ce considerăm? Punem întrebarea, independenți de cine, independenți de ce? Dacă ar exista o televiziune care ar avea, să spunem așa, un capital financiar și nu ar fi dependenți sau dependente televiziunile de clanuri, de oligarhi, de partide, etc., etc., atunci jurnalistul și-ar putea spune și expune punctul lui de vedere. Dar este posibil o independență totală în presă? Da, să luăm țările europene, atunci când o televiziune sau chiar un ziar, de ce se procură foarte mult ziarele care sunt anume cele independente? Ele aduc adevărul, să spunem așa, curat. Adică îți dă informația la dispoziție, tu trebuie să o consumi. În dependență de capacitatea ta de a o prelucra în mintea ta, informația ți se dă. Nu este rugumată, nu este prelucrată de cineva și pusă la dispoziție. Și atunci înțelegi, tu primești informația primară, ți-o dă
tu să o consumi în măsura în care asta poți tu să o faci. În momentul când tu consumi o informație a cuiva care deja este orientată spre a dezbate din tine un sentiment de ură sau de dragoste față de cineva, nu mai este libertate. Înțelegeți dumneavoastră? Aici noi intrăm într-o situație foarte dificilă. Pentru că presa, practic, a început să lucreze să dezghiocăm noi numai efectul, nu și cauza. Iar asta este o problemă foarte mare, pentru că atunci când am pornit să dezghiocăm cauza, am vedea că acolo se ascund foarte multe probleme. Domnule Macovei, cât de obiectivă, echidistantă și independentă este presa moldovenească? Relativ obiectivă, relativ echidistantă și relativ independentă. Și asta se întâmplă pentru că, din păcate, în ultimii ani, în țara noastră se produc mai mult regrese pe segmentul media decât progrese, așa cum ne-am așteptat noi, așa cum se așteaptă, sunt sigur, partenerii de dezvoltare a țării noastre care investesc foarte mult în democratizarea Republicii Moldova. Din punctul meu de vedere, sunt acum cel puțin 3 probleme foarte importante de care se ciocnește mass media din țara noastră, iar asta înseamnă că, de fapt, se ciocnesc toți cetățenii, deoarece mass media este portavocea informațiilor oficiale și mai puțin oficiale, este principalul mecanism prin care cetățenii acestei țări se informează și pot lua decizii până la urmă conștiente. Aceste probleme, în ordinea gravității, ca să le zic așa, cea mai gravă este concentrarea excesivă. Noi ne-am bucurat și am salutat că a fost adoptat amendamentul la Codul Audiovizualului prin care proprietarii de posturi de televiziune și radio sunt obligați acum să-și declare acționariatul, dar asta a fost jumătate de pas, chiar mai puțin de jumătate în opinia mea, dacă ne dorim să asigurăm un pluralism veritabil. Ori nu ne ajută cu nimic faptul că știm cu siguranță că 7 radiodifuzori sunt proprietatea domnului Plahotniuc, de exemplu. Ar trebui mers mai departe, mult mai departe. Și când spun asta, am în vedere procesul de deconcentrare a pieței media, pentru că asistăm acum la un proces foarte grav de concentrare, adică acaparare de către proprietarii de media a tot mai multe instituții. Iar această situație generează a doua mare problemă. A doua mare problemă însemnând lipsa pluralismului veritabil mediatic. Când spun asta, mă refer în primul rând la mesajele care sunt transmise de instituțiile media controlate politic, de persoane care sunt ei politicieni sau au interese politice sau sunt oameni interpuși ai politicienilor. În consecință, noi avem acum foarte multe canale media care transmit același punct de vedere, care nu asigură diversitatea punctelor de vedere și asta este foarte grav pentru că oamenii se obișnuiesc să asculte de la anumite posturi de televiziune același lucru, iar în situația în care orice canal ai butona, oricum ce se transmite poziția doar unui partid, sunt într-un fel discreditați oponenții acestui partid. Acest lucru este foarte grav pentru pluralismul mediatic din țara noastră. Și a treia mare problemă, vă spuneam că din punctul meu de vedere sunt 3, este calitatea jurnalismului din țara noastră, care, urmare a primelor 2 probleme despre care am vorbit acum, este în descreștere. Asistăm la utilizarea unor procedee de manipulare informațională foarte urâtă din partea unor colegi, dar din moment ce ei se pretează la acte de manipulare informațională, nu cred că mai pot fi numiți colegi jurnaliști, ei sunt propagandiști, agitatori, orice vreți, numai nu jurnaliști, pentru că jurnalistul și prin deontologie și prin specificul firesc al acestei meserii trebuie să spună adevărul. Place acest adevăr sau nu place? Înțeleg, s-ar putea ca unii dintre telespectatorii dumneavoastră să spună că sunt naiv să credă acest lucru, dar sunt absolut convins că chiar și în condițiile Republicii Moldova, jurnalismul de calitate, informațiile transmise onest și echilibrat, investigarea faptelor de corupție și de utilizarea nerațională a banilor publici își au locul și lumea așteaptă astfel de produse mediatice. Eu vă propun acum să urmărim un subiect realizat de colegii noștri de la postul de televiziune Drochia TV, după care revenim în studio.
Libertatea și independența presei este esențială pentru un stat democratic. Mass media reprezintă cel mai important mijloc de informare a populației și deși legislația Republicii Moldova prevede garanții suficiente pentru asigurarea libertății și independenței mass media, în practică aceasta se confruntă cu mari probleme și, în primul rând, legate de ingerința factorului politic și economic în activitatea sa. O iau de la capăt spunând că o independență totală în presie în Republica Moldova nu este și probabil că degrabă nici nu va fi. Mai ales în ultimul timp este o mare problemă trustizarea presiei. Deci formarea, crearea trusturilor media, unde se plătește bine, unde merg jurnaliștii tineri, buni, deștepți și lucrează pentru salarii, până la urmă. Ea stă la cheremul oamenilor de la conducere. Ăștia cu puterea, ăștia cu bani, ăștia pot să fac presă, pot să fac televiziuni. Am în vedere că jurnaliștii buni, care ar putea să facă o presă independentă, merg acolo unde se plătește. Comunitatea din întreaga țară se informează din presă. Cât de responsabili sunt jurnaliștii, cât de liberă și independentă consideră cetățenii că este mass media în Republica Moldova, aflăm din sondajele efectuate. Presa socot că cam mai strâns o dată. Nu prea le de voie să spui realitatea. Dacă unii cetățeni consideră că presa este marginalizată, alții afirmă că este influențată politic. Ce credeți despre presa națională? Ne arată multe de toate, dar cred că mai ascund câte ceva. Nu mai arată ei tot ce își trebuiește să arate, ce se întâmplă chiar. Воздержусь от комментариев. И вындут это. Продажные. А как же? Кто у власти, тому и служит пресса. Нет свободной, конечно, не свободно. Ничего не свободно, ни суды не свободны, ничего, никто не свободен в этом государстве. Presa la noi în Republică este relativ independentă. Majoritatea cotidianelor și majoritatea ziarelor care sunt editate reflectă de obicei ideile unui partid sau unui grup de partide, a unor așa zise alianțe. Influența politică, influența economică împiedică libertatea presei pentru că influențează și politica editorială, care nu poate fi decât independentă. Presa, în primul rând, este acel instrument cu ajutorul căruia se poate construi un stat democratic. Dar, cu părere de rău, în viziunea mea, eu nu pot să spun că noi avem parte de o presă liberă totalmente. Și atât la nivel național cât și la nivel regional. Una din cauzele care este marginalizată libertatea presiei, eu consider că este problema lipsa posibilității de a se dezvolta economic. Fără îndoială, la temelia libertății presei stă independența ei economică. E bine să conștientizăm că mass media nu își poate exercita în deplină măsură misiunea pe care o are atât timp cât depinde de banii patronului, indiferent dacă ăsta e din mediul afacerilor sau din mediul politic. Am revenit aici în studioul Euronova Ungheni. Iată, ați văzut reacțiile oamenilor, a specialiștilor. Vreau să vă întreb, ca jurnaliști, totuși, de ce depinde independența presei? Doamna Bacal. Eu cred că la ora actuală, iată, vă spun foarte mulți colegi, situația economică, și este adevărat, a ziarilor este precară, totuși depinde și de conștiința fiecărui jurnalist în parte. Pentru că, așa cum îmi place mie deseori să spun, nu totul se vinde și se cumpără în țara asta. De aceea, ziceam, sunt jurnaliști conștiincioși, conștienți, care își fac treaba bine și ar fi păcat să nu recunoaștem lucrul acesta. Sunt și alte categorii de jurnaliști. În ceea ce privește patronii ziarelor, așa cum s-a vorbit și în materialul precedent, la noi, în Republica Moldova, în majoritate, în ceea ce privește ziarele, patronii sunt colectivele redacționale. Deci nu există un patron care să-ți dea indicații, care să te conducă. Patroni sunt deocamdată la televiziunile noastre și de aceea avem ceea ce avem cu televiziunile naționale. În ceea ce privește ziarele, situația un pic altfel. Bineînțeles că foarte mulți jurnaliști, din cauza salariilor mici, uneori sunt nevoiți poate să
cedeze, poate să mai execute câte o comandă. Dar încetul cu încetul, cel puțin este binevenit faptul că se discută despre lucrul acesta, că foarte des se pune în discuție subiectul libertății presei, independenței presei. Deja, consider eu, este un pas înainte, pentru că atunci când se tace, oricine își face de cap. Dar în asemenea cazuri, deja ne gândim atunci când stăm cu calculatorul în față, ce facem și cum facem. Domnul Plenar, dumneavoastră sunteți de acord cu această idee că, iată, în presa scrisă, de exemplu, este mai multă independență ca în televiziune sau invers? Și dacă da, de ce se întâmplă aceste lucruri? Eu am posibilitatea și deseori dialoghez cu colegii mei din presa scrisă din capitală și îmi dau seama de situația presei scrise din raion. Pentru nu deseori sunt oaspete la redacții, dar îmi dau seama mai întâi pe bază la ceea ce citim în presă. Sunt de acord cu faptul că atâta timp cât noi nu vom avea o conștiință a statalității, presa nu va putea fi liberă niciodată. Noi lucrăm pentru o idee, dar nu, trebuie să lucrăm pentru o idee, dar nu știm pentru care. Deci nu ne unește ideea. Când nu ne unește o idee, ne dezbină oricare altă idee străină, venită de aiurea. Și atunci spuneți-mi, vă rog, ce trebuie să stea în capul activității unui ziarist în teren. Dacă noi vorbim despre geopolitică și ne dăm seama ce înseamnă aceasta, atunci cine este cel care acești jurnaliști îi dezbină și îi fărămițează în asemenea mod încât noi, unii să spună și să cheme la revoltă, alții de acolo să-i, spunem așa, eticheteze în fel și chip. Am format două, să spunem așa, tabere de jurnaliști, albi și negri. Și mai este și o a treia categorie de care... Care e cea mai mare tabără? E extraordinar. Toți cei care sunt susținuți de putere, care au banii la dispoziție, care se plătesc bine și pot să vorbească frumos. Și au și familii frumoase. Totuși, după 2009, am văzut schimbări radicale în domeniul mass media. Au apărut multe surse media pe piața din Moldova. Este un lucru până la urmă benefic sau dimpotrivă? Adrian, eu aș vrea să-mi cer scuze. Dați să facem în felul următor, să luăm ca bază manualul de jurnalistică european și o să vedem ce se întâmplă. Dacă acolo se spune clar, pentru a da în eter sau în ziar un material, trebuie să aduci mapa, dosarul evenimentului, faptului, etc., etc. Spuneți-mi, mă rog, dacă noi luni de zile circuim asupra unei teme, care în fond este foarte importantă, dar țara trăiește și cu altceva, pentru jurnaliști e foarte ușor, pentru că de multe ori și cei care, am spus, dintr-o categorie și alta, ei își fac și ei un fel de capital politic. Și vedeți cum din jurnalistică sar mai pe urmă își fac politică. Și asta este o chestie nu prea bună. De ce eu zic, noi avem șanse, noi avem datoria de a lucra după manuale clasice, europene, unde se pune accentul pe omenie, pe sinceritate, pe profesionalism. Totuși Eu aici vreau o mică replică. Eu consider că, de fapt, nu totdeauna se axează numai pe politică jurnaliștii noștri pentru că sunt plătiți. Mai există și lenea jurnalistului. E foarte bine să stai într-un fotoliu, la Călduț, la Chișinău sau să te învârți în jurul Parlamentului și Guvernului. Atât. Jurnaliștii noștri de la centru s-au cam dezvățat să mai meargă prin localitățile noastre rurale, să vadă cum trăiește lumea, să vorbească cu oamenii de la țară. E mai complicat, bineînțeles, decât să stai acolo, îi cunoști toți deputații, îți zâmbesc, le zâmbești și este foarte simplu. Chiar și atunci când te consideri liber și independent și nimeni nu ți plătește pentru aceasta. Iată și este un motiv. De aceea ziceam că, și aici sunt de acord, este vorba și de profesionalismul jurnalismului în multe cazuri.
cazuri. Și într-adevăr, poate dacă am deschide mai des manualele și am mai citi încă o dată ceea ce am învățat cândva, poate că ne-am reconsidera, eu știu, și am căutat și alte subiecte decât politicul. Pentru că la ora actuală, dacă am fi sinceri noi cu noi, am spune-o clar că lumea s-a cam săturat de emisiunile politice, de discuții interminabile despre politică, atunci când avem atâtea și atâtea subiecte foarte interesante care ar trebui să vină în prim plan și să mai dăm puțin așa la o parte politicieni pe care i-am transformat în vedete de cinema maică. Da, dacă ceea ce cunoaștem în Republica Moldova cât de cât cunoaștem câtă presă avem, cât de liberă este ea, mai puțin probabil cunoaștem ce se întâmplă pe celălalt mal al Nistrului. Eu propun să vizionăm un reportaj realizat de colegii noștri de la postul de televiziune Dnestr TV, după care revenim în studio. În fiecare raion din stânga Nistrului astăzi activează ziare, fondatorii cărora sunt administrațiile locale sau așa zisele consilii populare. Pe lângă acestea, în oraș există televiziuni. Întreaga regiune este acoperită de postul TSV și de așa numita companie Teleradio de stat. Majoritatea locuitorilor regiunii au încredere în mass media care există astăzi. Насколько вы доверяете приднестровским средствам массовой информации? Относительно, процентов в положительную сторону, процентов на 35. Там доля правды. Вообще доверяю. Больше неоткуда. В принципе, я считаю, что они правду говорят. Конечно, конечно. Как почему? Потому что верю. Половина не верю. Я думаю, что такие структуры брать просто не должны. Не должны нести людям ложь. Но скрывает. Почти всегда. Другой раз мы сомневаемся немножко. Наше поколение все-таки мы доверяем государственному каналу, понимаете? На сегодняшний день есть и коммерческие, есть это, но мы все привыкли, что как в те времена. Больше государству доверять. Не до конца верить тому, что показывают по телевидению. Кому что выгодно, то и показывают. Больше веришь на слово людям, нежели тому, что показывается по телевидению. Знакомых много, республика небольшая, город тоже маленький. Много у кого, где кто родственники, знакомые работают. Вот этим источникам верится больше. Există oare libertate de exprimare în regiunea transnistreană sau totuși domină cenzura? Цензуры как таковой у нас нет. Существует такое понятие, как учредительная политика и внутренняя самоцензура журналиста либо редакционного коллектива. Государственных СМИ, я уже не говорю о частных СМИ, не скажет о том, что его в ультимативной форме ему говорят, нужно сделать то-то, то-то и то-то. Написать так или так. Другое дело, крайне низкий профессиональный уровень представителей СМИ в некоторых случаях, когда тот или иной материал подан крайне слабо, где нет двух точек зрения, где нет малейшей попытки журналиста покопаться в этом деле. În stânga Nistrului activează câteva instituții mediatice private care satisfac necesitatea informațională și analitică a publicului. De regulă, instituțiile mediatice private din regiunea transnistreană întâmpină mai multe dificultăți în ceea ce ține de accesul la informație. У государственных СМИ нет такой проблемы, наверное, потому что они просто не поднимают такие острые темы, которые поднимают журналисты независимых СМИ. На ряд запросов ответы мы не получаем. Некоторое время назад прошла информация о посещении двух жителей села Вертюжень, если не ошибаюсь, из Молдовы. Якобы их похитили приднестровские милиционеры. И в связи с этим мы написали письмо-запрос, но ответа на это письмо мы не получили. То есть, опять же, общество не обладает информацией, что это то, что писали молдавские СМИ, правда, этих жителей похитили, то, что они давали интервью, что над ними издевались. Получается, это правда, потому что МВД этого не опровергло. În vederea condițiilor specifice în care s-a pomenit astăzi regiunea din stânga Nistrului, jurnaliștii întâmpină dificultăți în procesul de avansare profesională. În pofida acestor probleme, mass media există în regiunea transnistreană și este foarte solicitată de către societate. Așadar, am revenit din nou aici în studioul din Ungheni.
am văzut cam ce se întâmplă în regiunea transnistreană. Eu totuși vreau să ne transpunem și aici la noi. Probabil diferența nu este prea mare cum o duce mass media acolo și aici. Doamna Băcalu, cum credeți? Care este ponderea în societatea presei regionale în special? Lumea, bineînțeles, în primul rând, dacă e vorba să aleagă în ce privește un ziar, în primul rând va alege un ziar local, un ziar regional, pentru că omul vrea să afle ce se întâmplă în satul său, în orașul său, în mahalaua sa și apoi în centru. Deci ponderea este foarte mare. Și dacă vorbim despre materialul anterior, unde a fost abordată și tema cenzurii, vreau să spun că, din punctul meu de vedere, slavă Domnului, noi aici avem mult mai puțină cenzură. Sigur că există, cred că fiecare dintre noi, la un moment dat, un fel de autocenzură. Dar nu cred că cineva dintre jurnaliști, cel puțin în presa locală, are frică că, uite, va aborda un subiect sau altul și va trebui să răspundă. Bineînțeles, atunci când îți faci treaba cu profesionalism, din două surse, cu actele necesare, cu documente, tot, nu ai de ce să te temi. Și aș mai vrea să remarc un fapt că în ultimii ani, totuși, accesul la informație este mult și mult mai mare decât anterior. La ora actuală, foarte mult informație este pe site-urile primăriilor, a Consiliului Raional și deci de acolo, chiar dacă te inspiri, cel puțin noi tot ceea ce am solicitat, în proporție de 90%, mi s-a oferit. Dar deja și autoritățile... Probabil pe site-ul instituțiilor publice apare cea informație care vrea să apară. Bineînțeles, iar atunci când mai pui întrebări sau soliciți și altă informație, autoritățile știu foarte bine că în cazul în care va refuza, cunoaștem cu toții legea, putem să mergem mai departe, să ne adresăm și atunci cei care se vor simți prost vor fi cei care refuză să ne ofere informația. De aceea, la ora actuală, accesul la informație este mult mai mare decât acum 5-6 ani, chiar dacă și atunci exista aceeași lege privind accesul la informație. Pur și simplu, atunci legea respectivă era mai puțin cunoscută de către jurnaliști și de către autorități. S-au neglijat, mai bine Dar zis. în calitate de director al unei publicații regionale, vreau să vă întreb, este greu pentru o publicație mică, relativ mică la nivel, pentru, dacă vorbim de piața media națională, să existați pe Moldova, în cazul ăsta? Din ce trăiesc? Din publicitate? Da, nu este foarte simplu, mai ales că deoarece lumea este foarte săracă, sigur că nu aleargă la oficiile poștale să se aboneze în număr mare, ca pe vremuri, când ziarele din Republica Moldova ajungeau la un tiraj de 100.000. Astăzi, dacă ai 3-4.000 de exemplare, deja ești mândru și consideri că ai realizat un succes extraordinar. Dar iată că rezistăm grație publicității. Oricum, ceea ce acum 5-10 ani era cam așa, de vis, nu prea venea publicitate, iată că la ora actuală sunt agenți economici care deja au înțeles ce înseamnă publicitatea. Avem foarte multe proiecte, noroc de proiecte, proiecte indiferente, investiționale, orice ONG, care sunt obligate și să publice diverse materiale în presă și atunci, bineînțeles că grație acestor bani care vin de publicitate, putem rezista. Domnul Blănaru, da, ați fost și dumneavoastră mulți ani implicați aici în teritoriu și ca reporter. Vreau să ne spuneți până la urmă care sunt cele mai mari probleme cu care se confruntă o presă locală, pentru că știm că cei de la Chișinău mai au publicități, cu ce se confruntă cei din teritoriu, care sunt problemele grave? Presa locală în genere are probleme pe care presa republicană nu poate să le trăiască. Din simplu considerând că acolo, practic, banii vin și curg banii, nu din proiecte, nu din alergări a jurnaliștilor, pentru că aici eu am vrut să mă opresc puțin la faptul că libertatea presei este atât de mare pe cât o permite imperfecțiunea legilor dintr-un stat. Dar noi știm că imperfecțiunea legilor la noi este totală.
Vă dați seama ce se întâmplă numai în momentul în care judecătoria lucrează în felul în care își dorește, Curtea Constituțională lucrează în felul în care își dorește, ce se întâmplă atunci cu spațiul uman în care se află Moldova. Și ziaristul are posibilități enorme să intervină ca o supapă între putere și economie, între putere și popor. Dar ei, cum a spus colega, circulă în jurul Parlamentului. Mai mult ca atât, un fapt de nimic din Chișinău adună un întreg batalion de jurnaliști cu microfoanele. Domnilor, în Republică sunt probleme extraordinare. În raionul nostru, în raioanele noastre vecine, sunt probleme enorme probleme. Începând de la faptul că satele noastre pierd. Oamenii din satele noastre, practic, sub povara nevoilor, încep pe un cap. Consum alcool, se ocupă cu lucruri care nu sunt tocmai decente. Și, practic, aceste întrebări sunt ridicate mai mult în presa locală. Și dar vă închipuiți că dacă ar cunoaște Parlamentul, dar Parlamentul nu e de țară, pentru că sunt două țări. Este Chișinău și toți ceilalți. Este Parlamentul în Chișinău și este și toți ceilalți. În cazul de față, niciodată, dar absolut niciodată, nu va fi posibil ca problemele satelor noastre să fie rezolvate. Și eu cred că ne așteaptă ca în multe alte țări, încă la anii 1800, când se ridicau țăranii de pe locurile lor și populau orașele mari și acum orașele în unele țări trăiesc câte 70-80% din cetățenii țărilor trăiesc la orașe unde sunt condiții unde și așa mai departe. Pe când țăranii noștri sunt lăsați de izbeliște și piere. Uitați, dumneavoastră, vine Paștele, intrați în sat și vedeți, nu se mai muruie o poartă, nu se mai un perete, nu se mai vopsește o poartă, nu se mai face un drum, nu se mai... biserica rămâne nereparată. Deci problemele sociale sunt delansate. Sunt enorm de mult. Vreau totuși să vorbim și despre un alt fenomen care a devenit o modă în ultimii ani în mass media. La noi nu suntem o excepție, este vorba de propaganda mass media. Dar înainte de a vorbi de propagandă, vreau să ascultăm împreună cu dumneavoastră ce spune un jurnalist rus de opoziție într-un studio din Bruxelles. К сожалению, главная проблема заключается в том, что сегодня российское информационное пространство очень жестко регламентируется государством, и большинству населению навязывается весьма специфическая повестка в зависимости от той конъюнктуры, которая выгодна в данный момент администрации. И изначально главным врагом России позиционировались Соединенные Штаты, но в последние пару лет и Европейский Союз тоже стал ключевым таким объектом для критики властей, в первую очередь на телевизионных каналах, но и в интернете тоже, поскольку за последние несколько лет российская администрация усилила контроль над интернетом, и самые крупные интернет-ресурсы теперь тоже принадлежат государству. Поэтому во всех измерениях информационного пространства российская пропаганда очень сильна, и она, конечно, позиционирует Европейский Союз как такое исчадие ада, источник порока. Если спросить обычного россиянина о том, что он думает по поводу российских телеканалов и верит ли он российским телеканалам, он скажет: нет, конечно, я не верю никому верить нельзя, все говорят что-то в своих интересах, и нет, вообще никакой такой правды не существует. Везде, и в России, и в Европе, и в Америке все телеканалы врут и кому-то принадлежат. Но при этом эти же россияне все равно повторяют те штампы, которые они видят по телеканалам, потому что они не видят никакой альтернативы. Мы сейчас видим, что у основных независимых СМИ, в том числе у нашего СМИ, основной трафик идет из Фейсбука, Твиттера и российской социальной сети ВКонтакте. Да, и это очень важно, потому что российское государство не может ничего поделать с теми сетями, которые оно не контролирует. Suntem din nou în studioul Euronova. Ați auzit ce spune, de fapt, jurnaliștii de opoziție din Rusia, ce se întâmplă cu presa din Rusia, este practic sub controlul statului.
La noi cum se întâmplă același lucru sau credeți că este altă situație? Chiar dacă nu e sub controlul statului, există aceeași manipulare ca și în presa rusă și este bucurător faptul că, iată, în ultimul timp se vorbește despre acest lucru. Asociația Presei Independente deja de câteva luni bune a lansat un proiect Stop Fals. Am publicat și noi, de fapt, toate ziarele locale, exemple elocvente și din presa rusă, dar și din presa noastră, deci mostre de manipulare. Iată, chiar astăzi am citit că Centrul de Jurnalism Independent lansează un site în care va vorbi despre cazuri de manipulare. Iarăși zic că este un lucru bun. Sigur că nu vom scăpa, din punctul meu de vedere, niciodată de aceasta, fiindcă vrem noi sau nu, așa am discutat și anterior, nu suntem noi atât de independenți, nu este atât de independentă presa ca să-și facă treaba profesional și atunci, bineînțeles, când vine vorba de o comandă politică, automat este o manipulare. Pentru că arăți ceea ce îți convine și ceea ce consideri că trebuie să arăți ca să-i placă patronului, iar despre celelalte lucruri te face a uita, a nu vedea. Și atunci ce avem? Manipulare și atât. Omul nostru, din toate sondajele efectuate, încă mai crede în presa de Republica Moldova. Știm că presa se află în top în ceea ce privește încrederea populației. Nu știu de ce. Deci 80% cred în Dumnezeu. Da, și 80% cred în Dumnezeu. Poate că, nu știu, e bine sau nu e bine. Sigur e bine că avem foarte multe posturi de televiziune, foarte multe ziare, foarte multe portaluri de știri. Și atunci când vrei să afli adevărul, ai de unde. Pentru că așa, eu de obicei spun, atunci când vreau să știu totuși ce s-a întâmplat, privesc un post de televiziune, privesc altul, care știu sigur că sunt la poluri opuse. Și sunt sigură că adevărul undeva e la mijloc. Ambii sunteți specialiști, jurnaliști cu mulți ani în spate, totuși vreau să vă întreb cum să ne orientăm în această avalanșă de informații pe piața medie din Republica Moldova, cum să aflăm care e dreptatea, care e adevărul? Ați ajuns la un moment filozofic definitiv, pentru că adevărul este... Dar vă rog să ne răspundeți cât mai concret și mai aproape de... Este o noțiune filosofică și noi știm că este adevărul relativ, adevărul absolut. Deci adevărul relativ în care noi trăim, el este atât de ingrat în felul lui, încât permite ca fiecare să-l socoată adevărul de partea lui. Și atunci, în baza acestui fapt, și au loc toate aceste, să spunem, disonanțe care se petrec în societatea noastră. Pentru că atunci când se ridică un membru, un parlamentar și lansează o idee absolut care vine în contrasens cu vrerea poporului, el crede, absolut crede în asta. Ori că el are dreptate de partea lui și că el exprimă adevărul. Ori, dacă nu, atunci el este un jucător, el este un clown care își face interesele lui sau interesele de grup. În același timp, partizanatul politic al jurnaliștilor vorbește despre ceea că un adevăr în jurnalistică nu poate să existe. Pentru că, din ce considerăm? Noi suntem subiectivi. Noi tratăm orice întrebare din punctul nostru de vedere. Dar avem 2 milioane și 500 Nu o să ne mai creadă domnul Blanaru lumea care ne privește dacă nu... Și atunci, cum spuneam, ca să afli adevărul, trebuie să consulți cât mai multe surse de și oricum îți faci o impresie, cred că cel puțin aproape de adevăr. Fiindcă, într-adevăr, în fiecare din noi este o doză de subiectivism. Dar atunci când îți faci treaba, deja am spus-o de câteva ori, cu profesionalism, oricum, cred că omul află adevărul. Andreea, îmi cer mii de scuze și spune-mi, te rog, în momentul în care vin de peste hotare demnitari din organismele cele mai înalte și cu împuterniciri definitive și spun, statul Moldova este un stat capturat. Acum spunem de dumneavoastră, ai capturat adevărul în statul nostru sau nu?
Dacă se vorbește despre lucrul ăsta, presa spune, înseamnă că nu este cu totul capturat. Noi cunoaștem de unde? Din presă toate lucrurile astea. Înseamnă că totuși o parte din presă își face treaba bine. Vreau să ne spuneți până la urmă cum luptăm cu manipularea. Ar trebui poate anumite organe de stat să se implice și să pedepsească acele surse media care manipulează? Nu cred că ar putea și ar trebui. Noi ar trebui, iată, revenim la ceea ce am discutat anterior. Dacă ar exista o solidaritate a Breslei, iată atunci am putea cumva pune capăt și acestor manipulări și multor altor lucruri mai puțin plăcute din presa noastră. Totuși, nu putem să avem mari pretenții, pentru că așa cum este țara, așa cum este societatea, așa este și presa. Încercăm, mergem înainte, pas cu pas, poate pașii sunt mici, dar eu sunt optimistă și cred că într-o bună zi vom avea mult mai puțin manipulare, mult mai multă presă independentă, mult mai mulți jurnaliști profesioniști. Domnule Macovei, cum să ne orientăm totuși în multitudinea de surse de informații, totuși cum să ne orientăm care informație este veridică și care nu? Recomand tuturor telespectatorilor să se documenteze din cât mai multe surse, să urmărească pe toate care le sunt accesibile, dar să depună și un efort minim pentru a căuta informație de alternativă. Și astăzi, slavă Domnului, avem aceste posibilități, putem accesa internetul, ne putem crea fiecare dintre noi, din experiența pe care o avem, o listă de media în care avem mai multă încredere și să testăm aceste media, să urmărim cum reflectă unele și aceleași evenimente pentru a ne crea așa numitul gust al presei de calitate. Acest lucru poate fi educat și recomand tuturor să facă acest lucru. Domnule Macovei, cum luptăm cu manipularea? Ar trebui cumva să se implice statul sau anumite organele statului și să pedepsească mass media pentru că manipulează? Mai curând nu, pentru că statul în sine este o instituție care tinde, în special în Republica Moldova, să manipuleze opinia publică, prezentând anumite realizări care la control nu sunt chiar așa de bune realizări. Eu cred că lupta cu manipularea trebuie începută de la breasla jurnalistică înseși, trebuie fiecare caz de manipulare informațională din țară și de peste hotare să fie semnalat, dezaprobat, examinat și transmis adevărul, pe de o parte. Pe de altă parte, trebuie să fie educat spiritul critic al consumului de presă. Câteva organizații neguvernamentale desfășoară o campanie media împotriva informațiilor false și tendențioase, Stop Fals se numește, și tocmai de asta ne ocupăm în acest moment. Acum aș vrea să vedem și ce zice poporul. Colegii noștri de la televiziunea Albasat TV Nisporeni au ieșit în stradă și au întrebat ce crede despre presa din Moldova. Haideți să auzim ce spune lumea. Cât de multă încredere aveți în mass media? Am multă încredere în mass media. Foarte multă încredere și cu ocazia asta îi mulțumesc. Și e foarte activă și aceasta mă bucură. Odată ce un șir întreg de televiziuni și gazete vin la cheremul unui singur stăpân, atunci vreau zic că trebuie să selecteze informația ca să afle adevărul. Sunt canale care reflectă așa cum ar trebui să reflecte, care sunt un model pentru societatea noastră și pentru Republica noastră. Și sunt și presă scrisă, și audio, și posturi de televiziune care încearcă să manipuleze. În mass media din Republica Moldova avem încredere parțial. Este controlată presa în Republica Moldova? Da, este controlată. Este controlată de oameni care o susțin material. Și nu văd că în altă parte a lumii poate să fie altfel. Este controlată presa în Republica Moldova? Este controlată, marea majoritate este controlată. Eu socot că este controlată. Cum vă dați seama dacă sunteți manipulați sau mințiți de presă? Eu personal întotdeauna observ lucrul acesta. Și cum? Pur și simplu ascultând mai multe izvoare, privind mai multe televiziuni, aflând părerile unei sau altora, îmi fac eu concluzii și atunci văd
unde e adevărul și unde este manipulare. Eu cred că trebuie să ai posibilitatea de a te alimenta cu informații din mai multe posturi de radio sau de televiziune sau din presă. Adică de a compara lucrurile. Cum ar trebui să fie mass media ca să aveți încredere în ea? Activă, bătăioasă, poate să nu aleagă textul, să-l spui de dreptul, să fie transparentă. Mass media trebuie să reflecte probleme strigente care interesează populația. Trebuie să le reflecte, fie ele și negative sau pozitive, trebuie să le reflecte așa cum sunt ele, dar nu să le înfrumusețeze, să le împodobească sau invers, să ponegrească. O mass media trebuie controlată de societate. Și atunci ea nu și-ar permite, poate, să facă unele abuzuri sau unele abateri de la realitatea înconjurătoare. Iată, am revenit din nou în studio, ați auzit și vocea poporului, ce spune ei despre mass media. Eu, totuși, pentru că am vorbit mai mult despre ziare, televiziune, radiouri, vreau să vorbim și puțin despre presa de alternativă sau sursele de informare de alternativă. Aici vorbesc de rețele de socializare, de acei bloggeri care s-au mulțit în ultimul timp, ba la comandă, ba din propria dorință. Ajută această presă de alternativă, surse de informații sau dimpotrivă încurcă mass media, TV, prese scrise? Eu, ca jurnalist, consider că ajută. Foarte des, noi, așa, consultând și urmărind ceea ce se scrie pe rețele de socializare, ne inspirăm într-un fel și atunci când găsim subiecte interesante, începem să le investigăm și uneori chiar apar lucruri foarte interesante. Iată, chiar astăzi dimineață, un unghenean a postat pe Facebook, mașina sa a găsit-o fără roți. Deci un subiect interesant. Da, am văzut și eu, da. Da, și atunci am făcut o știre, deja am vorbit cu poliția, am aflat că nu este primul caz. Altfel, din păcate, nu vine poliția să-ți spună. Dar iată, aici sunt lucruri foarte interesante. Bineînțeles că sunt și foarte multe minciuni, foarte multe manipulări. Probabil rețele de socializare și bloggerii sunt astăzi cei care manipulează cel mai mult. Dar deja lumea a început să înțeleagă lucrul ăsta și încetișor reușește și să selecteze adevărul de minciună. Și sunt conturi care din start știi, nu are rost să pierzi timpul să citești pentru că este o comandă sau au interese speciale. Prioritatea celor bloggerilor față de toți ceilalți este că el își scrie materialul în intimitatea lui și în asemenea mod o promovează prin internet și el are o prioritate extraordinară prin aceea că nu este de nimeni controlat. Da, un blogger și exprimare adevărat. Și sunt foarte mulți. Eu, într-adevăr, citesc unii cu mare plăcere și aș vrea ca presa noastră pe cei mai buni să-i copie, chiar pentru că, într-adevăr, este o deschidere de suflet, este un punct de vedere mai atractiv, este o tratare mai altfel decât ceea ce noi dăm în presa, să spunem. Da, dar de păcate sunt și foarte mulți bloggeri de alt soi și atunci... Înrolați, așa cum spuneați, de tabără albă și neagră. Da. Pe final vreau foarte succint să concluzionăm și să ne spuneți cum vedeți mass media în Moldova peste 5 ani sau câți ani mai trebuie ca să ajungem la o presă cât de cât liberă, așa cum este poate în Europa, în țările dezvoltate bine. Eu am spus deja, sunt optimistă și consider că pașii care se fac, discuțiile, iată chiar și discuția de astăzi, este un pas înainte în ceea ce privește, asanarea, curățirea presei noastre.
Nu putem peste noapte să ne trezim cu o presă de calitate, mai ales că venim încă foarte mulți dintre noi din perioada sovietică, unde am fost învățați într-un fel. Din păcate și generația mai tânără a preluat lucrurile mai puțin bune din acea perioadă, dar încetișor, pas cu pas, noi ne învățăm să facem jurnalism de calitate, iar consumatorii de presă învață încetișor să selecteze lucrurile bune de cele proaste. Eu cred că dacă va apărea o lege a presei și în genere legile, va exista un mecanism de impunere a respectării legilor, atunci în țara noastră, micuță cum este, se poate de ajuns la o cucerire definitivă, nu numai a presei, dar și un miracol economic chiar. Dar când este miracol economic, acolo este și miracolul culturii, sufletului și a toate. Atât a fost pentru această emisiune. Eu vreau să vă mulțumesc vouă, celor de aici de studioul din Ungheni, cât și invitatului din Chișinău. Doamnelor, domnilor, aici punem punct ediției de astăzi. Să aveți o seară frumoasă în continuare alături de cei dragi. Toate bune!